Ziua de flori este specială pentru Andreea Marin. Vedeta onorează amintirea mamei sale pe care o chema Violeta, nume pe care Andreea Marin a decis să-l dea mai departe și fiicei sale. Violete din mamă în fică. Deși puțină lume știe, Andreea Marin poartă și ea numele de Violeta. Cristina serbează și astăzi ziua de nume a Violetei, pentru că și ea poartă nume de floare. Și ea, și fetița, și... Fetița, da, și știm și modul tragic prin care Andreea Marin și-a pierdut mama într-un accident. De câte ori a povestit, s-a întristat, bineînțeles, pentru că este cel mai tragic moment prin care a trăit. De altfel, un moment care a maturizat-o foarte mult. Pentru că singurele persoane care au mai rămas pe lume apropiate sunt fiica și sora ei. Și acum iubitul ei. Da. Știi cum, mama este rădăcina noastră și cred că este un moment tragic și nu ai cum să nu te emoționezi și la poveștile altora când se întâmplă lucruri de genul acesta. E cumplit. Probabil că doar persoanele care au trecut prin astfel de experiențe pot să înțeleagă. Noi avem așa dintr-o dată un gol în suflet doar când ni se povestește despre lucrul acesta. Pentru că e frumos să ai părinți. Poate că din acest motiv Andreea s-a maturizat mai devreme decât, nu știu dacă ar fi trebuit. Să nu uităm că și tatăl ei și pe tatăl ei l-a pierdut înainte cu ceva timp să depună divorțul și actele de tunjai. Spunea la acea perioadă că el a fost singura persoană care a fost alături de ea. El se afla în Turcia, dacă nu mă înșel, și imediat a venit în România pentru a putea fi alături de ea în acea perioadă și de sora ei. Da, uite, nu știam. Dar e o femeie puternică și ambițioasă care toate, trece peste. Toate greutățile prin care trecem în viață, cred că ne întăresc și ne fac mult mai puternici. Și Andreea tot timpul a fost o femeie puternică. Și cred că lucrul acesta o face să prețuiască mult mai mult relația cu fiica ei și să facă lucruri frumoase împreună și să o crească frumos și să prețuiască orice clipă. Da, și numele mamei. Da. Are motive și da, de bucurie. Uite, floare din mamă în fică. Da. Și ea. Cred că și dincolo de camere, apropo de această putere și de, nu știu, de imagine de femeie dură pe care o afișează, în afara camerelor, Andreea Marin este o femeie sensibilă? Cred că este diferită față de cum o știm noi la televizor? Sunt convinsă că după atâta experiență afișezi o altfel de față la televizor și are și ea slăbiciunile. Oamenii puternici au slăbiciuni ascunse pe care poate este bine să le știe, doar pentru da, ei. Să le știe doar ei și cei apropiați, pentru că altfel, na, oamenii sunt răi și mai bine Andreea să le păstrăm pentru noi. Andreea și-amintește cu dragă de ziua florilor, de duminica dinaintea Paștelui și de tradițiile care se întâmplau în familia lor și spune așa: suntem Violete din mamă în fică, mama purta acest nume, apoi eu l-am moștenit. Andreea Violeta mă numesc și l-am dăruit mai departe fiicei mele, Ana Violeta. Îmi amintesc duminicile de flori din copilărie, când prin tradiție mergeam cu părinții într-o pădure din apropierea orașului Roman, acolo unde m-am născut, și era o bucurie să culegem chiar violete, dar și brândușe și ghiocei. Iar masa în familie de flori avea acea energie pozitivă a începutului de primăvară. Ce frumos! Pe sistemul violete pentru fete și scaieți pentru băieți. Aia, le spunem așa, și noi la mulți ani la și mulți violete, ani, dar și la mulți ani, Andrei, la mulți ani, și să aveți o zi superbă! Da. Ne ducem acum la Ștefanie.